Hai să mă gândesc, gen filtru, noi suppression level. Ce înseamnă asta? Speed, good quality. Nu știu ce se întâmplă aici. Test. Bum, bubuie. Ua, de ce mă aud așa de tare? Mamă, Bă, bubuie, stai. Am făcut altceva. Nu asta trebuie să ce fac. casă frumoasă avem, bă. Bă, bubuie, stai. Gain, ok. Speckless. Ce face asta? Test. Mamă, de ce microfonul roșu? 1, 2. Test, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bă, sper că nu bubuie tot. Stai așa să oprești și să văd ce se întâmplă. Cum ceva random. Test? Lasă așa. Vrei asta unde dormim să fie tot din lemn sau tot din frunze sau doar din lemn? Doar din lemn, că avem lemn cu chele. Și vrei lemn normal sau lemn solid? Adică, care e diferența? Uite, vină coace. Da, așa. Bă, ăsta pare să fie drept. Asta e diferența. Și crezi cum e lemnul ca lumea? 6, Și ăsta normal? 4. Ai fost din ăla nebun de asta. Ok. Recepționat. O să sperăm că nu se mai aude maneaua. Iar mor de sete. Oprește maneaua. Nu cred că mai trebuie să ne mai lărgim un pic, în cam puțin așa. Nu. Bă, te mai lungești cu astea de prins obiecte? Nu, cred. Nu e suficient de mare. Ba, eu zic că da, deci ok. E plastic. Wow. Plasticul l-ai mutat? Nu. L-ai mutat. Perfect. Am prea multe chestii în inventar. Am PUBG. zi astea de aici, că n-am nevoie de ele. Sunt multe acestea. De ce are mă asta? Nu vreau să stea și eu ca tot omul. Haide. Mamă, asta e... E bucata aia de lemn acolo, de aia nu vrea? Unde s-a dus, bă, lemnul? Păi e aici. Aha, l-am găsit. Mamă, să arate dubios. Să stea așa în afară. Hai, să mai intru. Puse mai în afară de aici. Bă, opa, nici nu aude unde e. Deci trec aici, o să vină plasticul. Și rămâne și un spațiu aici, de bugetul. Ce să zic? E bine gen de aici, așa? Dar ce vrei să faci aici? Unde dormim, gen. Ok. Dormim. Da, e bine. E bine așa, gen. Da, e suficient spațiu. Așa. Sau să ne duc mai strâmba. Bă, nu avem frunze? Wow. A, bă. Bă, Ah, de cine izbă eu de asta aici? Să o iau. păi... Vreau și tu, vezi? Metalore, ia vezi. Bună. Ce crezi că e bine așa sau mă duc mai în stânga? Așa, să iau iteme. E bine așa.
Deci nu vrei să mă duc mai în stânga. Nu. Cam mare așa. Da, prea mare. Aici am 1, 2, 3 și aici am 1, 2, 3, 4, 5. Merge asta? Cred că nu. Mai bagi, te rog frumos, lemne în chesturi. Păi de unde vrei să mai bag? Lemn din... Iau las. Păi nu mai e lemn. Mă rog să iei lemnul de aici și să-l bagi. Aha. Mă, mi-e sete, uite și tu, mă. Mi-e sete. Haide. Și am băut unul apă, dar n-a pus apa înapoi. A, nu știu cine. Mă întrebare cine e. Întreb cine? Nu știu, nu știu. Da, noi așa facem. De luat știm să luăm, dar după mai greu. Hai zic. Am screp. E bine așa. A, ba nu e drept. Da, de ce mi-e așa de sus? Vezi ce frumos. Hai că nu te-ai făcut... Wow, zici că e casă modernă. Zici. Da. Acum sunt curios cu ferici cum se procedează. Da. Așa. Aha, Așa. ce zici, arată bine? Stai cu... Fac pe aici chestii cu chestii. Nu știu ce să zic. Contă... Dubios. O... Da, bă, mai bine știi fier așa. Am știi hinge. Acum e foame, mă. Aia zic. Rope, scrap. Mâncarea... Ce este ăla dubioase de lângă ușa? Nu asta de aici. Ia vezi direcțiunea jos. Ia avem. Fii antenă, bă, fii antenă că uite aici e o nebunie totalul. Nu-mi place. Vezi spațiul ăsta de aici? E Fără dubios. spațiu. Și n-am ce să-i fac. Ce părere e? Fără spațiu. Ăla din dreapta de tot. N-am ce să-i fac. Ce vrei să-i faci? Păi aia zi. Lasă așa. Știi ce poți să faci? Mm. Să le spargi pe toate și să faci același spațiu și partea același. Aaaa! Cum te-ai înălțit? Așa e. Știu.
E bine, e bine. Și... Test. Bă. Aude. Dar nu înțeleg cum ar trebui să fac aici. Nu știu, bă, ce să zic. Da, sigur nu e bine așa, mă. Am Nu cumva... pot să cred. Ce se aude acolo pe fundal. Nu știu, că ai bă, să dormi. Police lifted. Ah, Expert Survivor. Ce s-a Eu nu mă întâmplat? fac, ne arată bine sau arată prost? Ui, bă, de ce mor de foame? Stai că... Zi, vă arată bine sau arată Stai, că prost? nu mai am nimic în burtă. Bag un... ăsta. Mă Oh, zic, că arată interesant. Și că e casă de aia de la țară. Le lipsește tabla. Oh, interesant. arată ok sau nu? E ok. Merge. Eu nu cred că merge. Adică altceva nu am ce să-i fac. Da, lasă așa. Ia vezi, că s-a terminat lemnul. Ia vezi. Da, 50 de sticuri de lemn s-au terminat așa. Uite așa. Deci, Nu știu dacă se aude. Lasă. Bă, cred că am sărtat ăla. aha, ceva în regulă. Ah, da, bă. Da, bă. Ce da, bă. Aici trebuie șmecherie de aia, ce Asta e tare. excesul de buget. Nu știu să ce părere sunt despre aia. Ia că strânge mintea mea. Ah. Mă, și mă, și mai prostă. Ce urât face asta? Cum da tu observă că sunt mai multe butoaie? Ca de obicei. Mă observ că nu mai am lemn. Mai ai lemn? Am câteva... Am inventarul fără. Da. Am o lemn. Cât mai ce am Lemn strâns cu tot. Ce crezi? Cum te văd? Da, nu știu. Am pus în cestă. Nu le-ai pus... Ah, aici. Toate alea 3 chesturi sunt pentru lemn. Așa sunt sortate. Da. Străbate! Mhm. Bă, dar iar mi-e sete. Băgăm but acum un minut. Nu e apă? Bă, nu era apă, bă. Să beau și eu. Era Nu știu, gol. eu am pus apă. Bă, Nu că și știu eu. ce-ai făcut eu. Și eu și-am și dovadă. dovadă. Este cam mare dovadă. Ia uite-l! Unde-i prostă? Nici nu-l Ah, văd. nu mai pot să alerg, că nu mai... Mi s-a dus și sulița. A dus, lasă să mâne. Hai. Ăsta se neacă moare. Ce face? Mâncare, chestii. Am apă aia. Nu mai repede. Mai dăm una. Mai dăm încă una. Op. Cred că butoiul. E insa. Băi, ești nebun, putem să facem Foundation Armor. Dar vezi că e scump rău. Ne trebuie metalic, nu știu. Bun. Da. Le... Ce voiam? Care voiam? Dar știi că dacă ai pus chestia astea aici, mă scap de aia de afară. O, da, da. Ăla de afară Aici sunt e chestii bună. dubioase pe aici. Asta de Ah, ce tare, nu mai avem nimic de mâncare. Pe grătare să le ceva? Nu e. Mă, ba e pe vreo. Trei băul. Ah, pe grătarul mic vrei să spui tu. Vreau să facem un mic test aici. Că muzica de pe Discord trebuie să opresc botul cu totul ca să o opresc.
Nu prea îmi convine. Parcă nu te-ai apucat de YouTube, știi, în chestia asta, nu? Trebuie să băgăm muzică de buget. Doaia... Da, electrică. Da, dar nu că să... Mm. Să vedem dacă se ia bani la video ăsta sau nu. Deci, bă, tu ai monetizare? A? Normal, la câți abonați avem, Ce să... Nu, bă, Ai nu, monetizare, nu, nu? dar poate să-ți dea video jos, dar nu mai știu ce manea sau ce muzică tu să asculti. no copyright music. Păi da, mă, da. Nu-mi place. Deci chiar nu mai ai lemn. Iar. Oricum, la că videoile astea sunt așa pentru noi, la mișto. Hai că la mișto, le pui pe YouTube să facem banul gros, O, îl dai să... să ajungem ca Andrei Romulaș. Oleu. Vreau să luat Tesla la 18 Wow. Da, bă. Bă, iar ai mâncat o lemnă. Bine mă, eu? A, nu. O vecină, știi? Ăla, vezi că chiar nu mai ai lemn. O, știi ce dorme pe aici, niște lemne așa. O, da. Acum chiar ești vecinul. Stai. Bă. Ia stai, deci mâncare. Mâncare pe aici. Nu, chestii random. Chestii random Cine aici. dă și mie niște lemn. De unde N-am vrei să dau lemn, lemn? vezi, Nici eu n-am lemn pentru mine. ai lăsat fără lemn. Fără remă, te-am lăsat. Ce e mă asta? Oxygen bottle? Nu știu. Mai trebuie o bucată de lemn. Să mă Ia aruncat uite. tu pe aici. Gata. Wow. Acoperișul este gata. It's completed. Ce părere ai? E ca un scaft așa. În scaf? Te cred. E ca... Te-ai Am investit stat mult să lemn vezi. acolo. Te-ai investit tot o comoară de lemn. Hai bă că e ca pe Minecraft aici. Îmi place. Ia să fac acoperișul din frunze. Să-l dărâm pe tot ăla? Da. Nu. Nu. În alt episod. Nu acum. Cum bă? N-am Opa. subită să dau în el. Hai că... Ia că repar repede. Minus ai... Da. Și mâncat. Dă niște prost. Prost. Da, normal că mi-e sete. Cum să nu fie mie sete? Mai zic. După ce să beau apă, o să mi se facă foame. Că așa funcționează. Bă, am uitat chesturi. S-a întâmplat. Am trimis direct. Am uitat și urât. Interesant. Ezi, vrei să-ți fac aici acoperiș înăuntru, că gen se vede că am urât așa. Stai așa.
Ia unde? Aici, nu? Eu să fac aici așa, acoperiș. Vrei să faci adică pod? Nu, bă, că Nimic. dai cu capul urât. Nu-mi place. Atunci, Ca să e așa. așa. Nici așa, nu lasă așa. Lasă-l așa, bă. Că e urât așa. Păi atunci e urât așa. S-a terminat toporul. Așa meu, în același timp. Atunci... Stai tu, dacă acoperi și cu frunzi. Oh. Bă, nu episodul Da. ăsta. Da, când o să avem lemn. Da. Acum trebuie să-mi fac topor. Și îmi trebuie plank, ceea ce nu am, scrap și bolt. Bea și niște apă, că de să dărâmadă. Pot să o dărâm, dar nu e foame, stai. Că bea apă. Gen, nu umpleți paharele. Ah. Gata, Așa. s-a băut. Mhm. Asta de cu aici, în stânga, gen. Vrei să le pun în casă? Păi, nu, s-a știu. Gen așa în casă? Nu se pare că am bine în casă. Nu știu, cum vrei. Asta aici afară. Dar mai autentic așa. Cred că nu-i dreapta de la... Ce rămas? Bă, ce trebuie să fie așa de distanțat? Da, mai scaf așa de mult. Dă niște porcări. Bagă aici, nu? Aoleu, se aude și Teo pe fundal, acum mi-am dat seama. Da. Tu, la Teo? Da. A, și la 27 la 100. Bubuie tot pe video aici. Wooden window, what? Nu. Adică... Ce ar fi scrie asta? Nu știu. Ah, gen... Nu înțeleg, dar mă rog. Dar n-am topor, da. Da. M-am lemn. Bun, iară nu mai e lemn. Ce am făcut, mă? Nu mai spus. Lemn. Lemn. La niște apă. Unde mă scrap-ul, mă, omule, mă, unde E deasupra la piatră. Doar 9 scrap mai avem? Asta e. Ăsta e bugetul. Mhm. Vrei topor? Da, normal. S-am făcut. Vezi că e pe jos aici. Pe jos? În jos, înăuntru acolo. Wow. Ah, mi-e foame, bă. Mișto. Abia am mâncat. Asta ziceam și eu. Ah, ce părere ai? N-avem mâncare. Bă, chiar să știi că n-avem. Bă, am niște cartofi aici. Oh, da, cum se aude... Ce se aude? Se aude Survivor. Bă, adevărat e Survivor, vreau să mă cu tău tău. Aha. Bă, dar chiar, Teo e live, nu? Da, Eu mă uitam la live. nu pot să gând. Da, bă. Hai bă să dormim din post. Bă. Mă bă, fură ăștia drogurile. Mamă. Ce joci? Drug Ai sau Simulator. Truck Simulator? Drug Simulator.
Se confiscă. M-am distrat puțin ieri pe foaie pe mașină, de mi-am luat un ban. Un mic bun. Un mic bănel. Bă, dar tu îmi bubui în căști, cred că pe video bubui tot. Oh, ești la 200%. Wow. Bă, Vidane, hai că am bubuit tot. Aia e, frate. Bă, dar n-am mâncare deloc eu. Nu pot să cred. Bă, și eu un cartof, Alergă poliția. bitule. Cu toate drogele la mine. Mamă, cu Maria Ioana, cu Zana, Da, cu ce? Am toate astea. Păi tocmai ce-am luat pachetul de la un băiat. Mame, au ce să zice aici la mine pe video. Aolo. Nu cred că trebuia să zic asta. Nici eu. Lasă. Bă, hai. Scrap mult. Mamă, câtă marihuana mi-am luat. Ia auzi. Vezi că am Câte chile? 100 grame. Cam puțin. Nu mai trebuie amfetamină. Bă, toate se vorbește aici. 50, 70, 20, 50. Te pescuiesc prin asta. Oare de... Cum face? 60, 70. Ba nu, 100. Tudo. Ia dă-mă un clay încoace. Unde avem clay? Chestul de piatră. Ha. Ai lemn? Stai să vină pește de zi. O să-l iau ca pe unul. Hai că am 13 luni. Nu mai trebuie. Pe- Ia să vedem cum se vede limbul ăsta. S-a Ia prins. vezi. S-a prins, bă. Și mă, vrei un cactus, vrei un monstera Ce am asta? sau aloe vera? Un aloe vera aici. Mă dau că Aloe vera, ok. Mă, o să avea 30 de... Vezi că iar mușchiul ăsta și n-am soluție, din păcate. Ia pare repede. Gata, ți-am pus aloe vera. Nu știu ce funcționează, pare că... Bă, dar n-avem lemne, n-avem nimic. Și aici e gol. Ia de lemnele alea, că ce-am 30 de am amfetamină. Ce lemne, mă, că n-au nimic, mă. Nu fac tot. Ce am mâncat? Nu mai am amfetamină. Nice. Nu e nice. Bă, ce-am lasă-le. făcut? Am crezut că e mai mare, dar ce crezi? Nu e. Nu e? Ce rămas? Bă, da. Ce merghite mai așa de ciudat. Catfish. Am găsit amfetamină. Pe jos așa?
Am uitat eu să-l iau. Zic că am decorat și aici în interior. S-a făcut frumos. Oh. Cred că am consumat cam tot cleiul, dar doar cred. Doar crezi așa puțin mai mult, nu? Un pic cam, da. Oh. Ce mă dă? Mă pare. Nu înțeleg ce vreau să de la mine. O, tapă acum e foame. Și nimic de pe gata nu e făcut. Ba da, e jos de tot. Ia cam un Ah, drog, bun. Cartof. Da, toată asta în spate. Ce am învățat să fac ceasuri. Bă, dar am zis că putem să facem antenă și baterii. Nu întreb la ce sunt bani. Da, și gen îți arată coordonate și gen sunt niște locații unde gen sunt misiuni și chestii, misiuni. Sunt niște chestii. O să încerc să le craftez sau că de scumpe sunt. Eu te bag pe un auto să-mi spui ce părere ai. Ok. Wow, ai pus cu covoare pe dălul. Wow, Aloe vera. nice. Și asta pe spatele Evera. Eu pot să pun și chestiile, nu? A, nu văd. Mișto. Bă, am prea multe comenzi, nebunie. Păi nu mai am loc de comenzi. Interesant. Nu prea e interesant. Îmi caută și poliția. Fu. Asta vrea 9 grame, n-am. Ai făcut jocul ăsta, nu poate să ia foc lemn, nu? Nu cred. Cum facem de-aia, gen pământ, grădină? Trebuie să facem un plot farm, sau cum se numește. O, putem să facem ghiozdan. Da? Ne trebuie wool. Trebuie să tăiem o oaie. Iță. Da? Uite, empty bottle. Ne trebuie... Deci îmi trebuie 9 Plastic. stamina. Noi n-am pus plastic aici, ne-a dat research și simțit. Mi-ai pus plastic? N-are cum. Empty bottle. What? Și cooking pot. Facem supă, ce facem? Net launcher. Net launcher, Sună care... interesant. Ai, bă, cu ăsta putem să prindem capra. Da? Da, Apă. Și faceți, mă, Uite. prindeți copilul. bottle. Ne trebuie Vinewood, 4 Vinewood-uri de alea. Interesant. Dar vezi că eu capra asta tot o prind. Auzi. Putem să facem sperietoare. Nici frunzele nu le-am pus aici, ce părere ai? Bă, o părere bună. Cupăr ignut. Gles. Ia dă bă glesul ăla încoace. Ce glas? N-am la mine. Avem gles în... Eu știu eu. Am dat. Ce căutăm asta e? Egg. Nici stone nu l-am pus. Wow.
Ia vezi, suliță din stone. Mi-ai făcut vopsitorie, ce e? Nu alea arcuri. Mamă, cât costă un arc să-mi trag bani. Mi-ai dus ăla? Ce? Gugu Gaga, da. Gles. Gugu... Nu-ți fă mă cu Gaga. Nu știu. Da. Dar de unde vrei să-ți dau gres? Din chesturi. Și de unde ești? Ia, doar aici, gata. Păi eu am luat. 2 bucăți, am zis. Chiu, că pe Minecraft am dat. Cu ched. Da, unde sunt? Mă, eu fi unde 35 de minute. Vezi că ne-am jucat. YouTuberii de fama vizualizări. Ca tot următorul nu faci nimic, înțelegi tu. Ce am făcut următorul? Nimic. Mhm. Nu poate, pot să fac asta. Ce? N-am lemn, dă și mie o bucată de lemn. L-am băgat în chest. Bine. Corect. Hai că mai vreau un chest destul. Ia că-ți curic dacă... Ba da, merge în LOL. Ia vezi. Da, asta. Bă? A, lol. Așa? Bă, cred că trebuie să punem netul și pe laterală. Ce părere ai? Deci să umplem laterala din dreapta de neturi. Nu știu ce să zic. Păi nu vezi că verticală, orizontală cred că se cheamă. Că veni temele nașpa. Adică mă fac acum multe de-alea, multe neturi. Deci mă spun Rău. grătarul. Deci vreau mult rău. Foarte bun. Trebuie să-mi bag și un key binding la... Știi ce vine grătarul ăla și punem pe aici. Uite aici. Așa. La X. Și face grătarul. Keyboard application. Și mouse function. Left click. Left click. Enable turbo. Save. Și acum ar trebui să meargă. Era mă, rog. Ia și dacă apăs aici. Opa! Trebuie. Hai. Nici mă. Crezi aici, rău. Nu, cum are kill ăsta? Trebuie să... A murit. Ha! Ne-a prins pe nebun. Avem carne. Plancuri. Mamă. Avem. Că bate grătar. Wow. Mamă, 3 pălci de... Cine am pus pe grătar? Very nice. Ia vezi cum arată astea. Să fie așa frumos. Ce faci, mă? Le pui invers și tu. Ah, da. Acum am văzut. E ok. Nici m-am uitat la chestia aia. Da, sunt funcționale, bă, ce mai contează. Vrei să înglobezi ancora într-o mică căsuță? No, sau mai, nu știu. Ce mă spuneai? Doamne, cinită. Și astea sunt goale în față. E stricată.
Nu știu cum să zic, dar când vedem o insulă mergem pe ea, că eu vreau neapărat capra aia. Ok. Merge. Deci că la nou iau o pauză, trebuie să mă spăl, să-mi tai unghii. Ori... Eu vreau să stai 5 minute, nu știu unde să-l pun. Acum suntem și mai eficienți. Prindem toate porțile. Bă, oprește-vă televizorul ăla. Să tot mai încet. Cu bume. Este de pe plimbare. Mhm. Normal că nu se... Deci ea mai este mult fiș. Deci da seama mea venim. Că am atantat eu în panier. Da. D'accord. Deci lucruri. Vezi și casa, vezi și... Mhm. Am văzut în gaură. Oh, direct. Gata, mă, e făcut și partea asta. Interessant.
Dar văzut ăsta aici, băi. Ce? Decoration package. Wow. Porteni. Ai, what? Care sunt? Nu ar trebui să fie asta. Arăta interesant. Mhm. Ah, e perdea gen. Mhm. Ia. Ai, lol. Oh, chiar să nu te las să pun la casă. Wow. Nu pot să cred. Mă cer senior. Nu despre au Nu. pus perdele. Da, stai să am. Perdele. Uite, așa să nu aibă de dușmani. Mișto. Place. Oleu. Unde ești, mă? Băiatul greu. Eu cred că bag un medic ce să stie. E așa în știu. Ia mai dă-te na. Wow, ce sunt. Nice. Cine merge? Deci. Nu știu ce fac. Nu am ce să mai fac. Ce fac? Nu știu. Nu cum să vede gard pe lângă chestia asta. Ia că mi-am găsit oameni cu care să joc. Wow. Interesant. Outhouse. Ce-o fi outhouse ăsta? Am fost din căsuță de în afara casei. O suță poștală? Da. Parc? Aia e spate. Da. Nu pot să cred. Ce? Nici nu te gândești ce e. Nu știu. Deci, Pentru poster. nici nu-ți imaginezi ce e. Pentru poster, nu știu. Deci, nici nu o să te gândești în viața ta la așa ceva. Eu nu pe Silver 2 și am zis Ce? Așa, știi ce? Ce? PC-ul. Vezi eu? Acum arăți. Așa, cel în mijlocul mării pe WC-ul. Place. Iar mai acolo, să știi să nu dacă fac asta. Ulu. Să construim WC-ul. Da. Pot să iau și hârtia. Nu pot să iau. Oh, mamă, ce m-a speriat. Prost. Da. Nu știu. Nu mai am lemn, ce tare. Nu. Ce tare, om. Mamă, câte butoaie sunt în fața noastră. Trebuie să puteai să le iau pe toate. Merg la butoaie. Acolo,
Balenă. Balena, avem așa ceva? Da, tocmai ce-a trecut la mine. Faci urât. Ia, este ce fac. Stai, pescuiesc în WC-ul fac. Ia, hop. Ia că am prins. Bă, deschide ușa. Pescuiam și eu în WC-ul. Bun, cum ai face episod? E o oră, cred. Mamă. Nici nu Și mai... partea aia cu droge? Oare o să punem video? Mamă, poate mă prind ăștia, mă. Da. Ia vezi că am pus acoperiș la WC-ul. La WC. Nu pe ăsta. Tu mă mor de sete. Dai și Da. cu apă. S-a băut. Așa, bea. Hidratează-te. Iar te bă WC-ul ăsta. Hai așa să umplu Umplut, aici. Ia Să să nu există dovezi. Că n-a fost umplut. Are WC-ul. Și se pescuiește în WC-ul. Mamă. Se pescuiește în Bate bă WC-ul. la ușă. Păi, Am intrat pe stern. se bate. Și nici tu nu știa că există WC-ul. Îmi place WC-ul. Voi zice că îmi place. Știu bă WC-ul. În caz de ceva, pune WC-ul. Aici la masa nebună. Pescuiești de pe scaun, nu? A, nu pot. Da? Da? Nu poți să pescuiești de pe scaun. Prin casă se pescuiește. Bă, putem să facem și baie dacă vrei. Da? Dar trebuie un bolt. Scump. Dar... Trebuie să deschid geamul pe sală, că se cam încălzește camera. Oh, mamă, câtă căldură se aude pisiul. Wow, bubuie. Câte grade ai? Hai că mă uit acum. ZXT, parcă era. Se dă și update, mișto. Uite-mă, am 72 pe placa video și 50 pe procesor. E bine! Pe mult pe procesor. Hai că dai! E super Deci bine. doi pe placa video. Da. Eu am exact 10 grade mai mult. Wow, nebunie. Băi, eu am avut și 90 de grade la viața mea. Mai de mare placa aia. Pe Fortnite înainte, dar acum merge în 80, 81. Cum Fabiane? Wow, ok. Uite, am o pisică în inventar. Bă, Frumos. ia vin aici. Unde ești? Bă, prinde-o. M-am găsit pe jos, cred. What? Direct în casă vine asta. Wow, End. Lucky Cat. pisica Ce vezi că norocoasă. și Lucky? E și la tine. Bă, cum era vă să trebuiască să ne pișem pe jocul ăsta? Mi-ar fi plăcut. Bă, mai summer ca un multiplayer ar merge. Bă, A, nu e în inventar, mă. adică. I-am dat X și nu e în inventar. Ia vezi, e acolo pe jos? Da, e acolo. Uite, avem inventarul full. Incredibil. Da. Bă, voi Hai să mâine mai mergeți la vorbim. școală? Da, mă duc. Sau poate nu mă duc dacă merge să te bubui. Merge, dar nu. Unde e, mă? Tot acolo. Mhm. Păi, în păcate, trebuie să mergi. Da.
Bă, deci, voi Eu. știți că mâine merge să te bubui și să stăm acasă. M-am mers și azi, dar Da. genul la fel nu merge în aceeași cantitate ca înainte. Mamă, deci stau 50 de minute pe drum. Vezi că tu cu 2-3 eu cred că stai o grămadă. Da? Mamă, și cred că e full. Iau Ovidiu, că nu avem voie pe video. Cu Ovidiu. Bă, cred că mai bine te duci la metrou, sincer. Mamă, ce nebunie. Da, mă, cum era, mă? Îl iau pe Ovidiu în brațe. N-are loc. Ce să zic acum? Bă, că cam pe aici se închide video ăsta. Yes, nu. Pa, Gata, am pa. dat episodul, Da, gata episodul. ieșim de paraft. Da. Bine, bă, hai să trăiți, să îmbătrâniți. Eu am fost Fabian și Johnny nebunul. Păi că Sebe, AK, Și de Sebe. bă ușile, bă. Am, Și s-a terminat. Salut. ala, Am să terminăm.